Так, ne uităm aici situația la drum, vedeți, da? Din cauza la zebra aceea care la drum, de pe bulevardul Dimitrie Cantemir, aici oamenii care ies de pe Albișoara sunt nevoiți să stea. Uneori și accidente se întâmplă ca în locul ăsta. Se întâmplă accidente. Aici e tot normal, da? De pe Cantemir încoace să ieși e ușor, nu-i problemă. La Grand Hall aici. Și fix așa situație aici, uitați atent. Fix așa situație și aici se întâmplă. Oamenii de pe Negruță nu pot să iasă încoace la cerc. Tot de atâta, vedeți, da, cum se blochează cercul, din cauza că aici există o pietonală tot, neregulată. Ar trebui semafor de pus și aici și acolo unde v-am spus, la Adrum. Ia că vedeți? Mașinile se opresc toate și cedează. Aici e colaps face. Problemă foarte mare. Scrieți comentarii.